Ridicați-vă în picioare și spune: eu sunt aici în regulă. Și poate Dumnezeu să meargă un metru mai încolo. Nu, nimeni nu e în regulă. Dumnezeu este bun, aleluia. Și sunt niște mijlocitori, cum a zis Costel, că eram în birou când am auzit asta. Sunt niște oameni, că Dumnezeu nu nimicește pe evrei, pentru că Moise stă în colibă și se roagă și spune: Doamne, apără poporul, Doamne, apără poporul. Dar poporul joacă și dansează pe afară și și-a făcut Dumnezei străini și poporul rămâne în viață, nu pentru că e grozav, pentru că e un lider grozav. Au un lider care nu-l interesează viața lui, nu-l interesează viitorul, nu-l interesează beneficiile, nu-l interesează bogăția, nu-l interesează neamul lui, familia lui. Îi calcă în picioare pe tot, pe tot, și spune: onoarea lui Dumnezeu și salvarea lor. Iisus Hristos este Domnul. Suntem în picioare pentru că Iisus a rugat pentru noi, pentru că Iisus a strigat pentru noi, pentru că liderii s-au rugat pentru voi.